Bună, sunt Mia și astăzi vreau să vă arăt cum se face o coară de sirenă. Nu este completă, dar vreau să o fac deodată cu voi. Aveți nevoie de o pereche de iegări și vă luați, vă băgați picioarele pe o parte a pantalonului, ca iegărului, vedeți? Bun, și o să avem nevoie și de un cerceaf, o pătură sau orice și un numeraș. Băgăm numerașul în cerceaf și îl legăm aici cu un elastic. Nu neapărat, dar mie mi se pare că e mai ușor. Bun. Să ne tragem asta mai jos. O să vă arăt bine cum trebuie face, dar trebuie să-mi trag asta și nu pot cu o mână. Așa că trebuie să vă las 2 secunde, bine? Vă explic. Trebuie să vă trageți pantalonii jos, o să vă arăt și o să vă arăt. Dar 2 secunde ca să mi fac și eu. Trebuia să mi fac de dinainte, dar nu am avut ocazia. Bun, trebuie să vă fie picioarele așa. După aceea, luăm codița, adică partea de jos, și o punem aici. Două secunde să nu cadă. După ce am pus-o, să vă arăte așa. Vedeți? Bun. Acum, cu ăsta ce e în plus, puteți să le lăsăm așa, dar așa se desface foarte ușor. Așa că o să vă explic cum face. Îndoim ăsta așa. Uite, așa o să trebuiască să arate. Și o să băgăm partea din spate în iegări. Și așa o să arate. 2 secunde să mi le bag. Noi o băgăm așa, pentru că dacă îl lăsăm așa desfăcut, poți să-l lași desfăcut, dar nu o să-l stea mult, pentru că ți se desface, că am încercat. Și la fiecare 5 minute trebuie să mi-l pun. Bun. Și așa. Umerajul văd să fie de orice culoare. În loc de cerșaf, putem să mai folosim și cască de baie, dar nu am la îndemână, așa că eu fac cu cerșaf. Dar e bine oricum. O să vă arăt imediat. Bun. Și este gata. Mă ridic în picioare 2 secunde. Picioarele ăsta mai sus. Și vedeți că mi-a rămas ăsta. Ce facem cu el? Îl luăm și îl ducem așa. Și o să-l băgăm aici în el. Da? Lăsați-mă 2 secunde să-l fac. Vă arăt cum ar trebui să arate. Bun. Așa, am scăpat și de aia. Și acum cod de sirenă și bine. Și este foarte distractiv pentru unele fete să faci așa în casă. Bineînțeles că dacă ai cască din aceea de not, ca să nu ți intre părul în apă, dar special pentru not, nu, ca să nu te uzi pe cap, din aia special. Dacă ai din aia, o iei și o pui peste și după aia puți să noți. Dar eu cum nu am,
Folosesc asta, nu zice nimeni că nu poți să înnoți. Dar mie mi se pare că ar fi mai ușor așa. Nu trebuie să dai bani. Că toate ce trebuie e acasă. Trebuie să-ți confecționezi, nu trebuie să dai o grămadă de bani.